îndoială că aici avem de-a face cu un poet și aceste texte sunt prin excelență poezie, cu toată asprimea lor extraordinară. Un alt tip de poezie decât suntem obișnuiți, e o poezie aspră, e o poezie care îl zgâlție pe cititor, care îl agresează. E o poezie care îl atacă pur și simplu pe cititor. În ea se exprimă, în cea mai mare parte a cărții, se exprimă o atitudine critică, nemulțumită față de patrie, față de țară, față de istorie. Este o atitudine prin excelență liberală. Ea are precedențe. Se știe momentul faimos al publicării de către Cioran a unor observații extrem de dure la adresa românilor și atunci în țară s-au pus la cale niște reacții dure la adresa lui Cioran. Ele au și fost adunate până la urmă într-un volum.